de școală. Dacă nu sunteți legate de școală, o să vă ajutăm eu, împreună cu Red Manicure, o să facem o colaborare pentru acest filmuleț, inclusiv pentru giveaway-ul pe care l-am pregătit pentru voi, adică pentru concurs. O să găsiți toate regulile în descriere și, de asemenea, în acest filmuleț o să vedeți un pic câteva feluri în care puteți să vă aranjați pentru prima zi de școală. Ceva foarte simplu, nu e nimic sofisticat, în plus o să vă arăt și ce am ales eu să mă îmbrac pentru prima mea zi de școală. Eu nu mai sunt la școală, însă voi merge cu copiii mei și voi adopta probabil această ținută pe care o veți vedea în acest video. Iar acum o să vă arăt așa, repede de tot, o parte din premiile pe care le veți câștiga dacă veți participa. Și ce vreau să vă zic este că vor fi 3 câștigătoare de data aceasta și sper să vă placă tot ce vedeți, sper să vă placă părul meu, așa o să mi-l aranjez și atunci în prima zi. Îmi place foarte mult modul acesta de a ondula părul. Dacă vrei să vezi cum poți să-ți ondulezi și tu părul în acest fel cu ondulatorul, poți să dai click aici, așa. Și haideți să vă arăt repede așa un flash. Ia uitați, așa arată premiile, o parte din ele, însă eu voi pune 3 poze cu exact tot ce veți putea câștiga, inclusiv în descriere o să fac o listuță cu toate produsele care sunt la acest giveaway. Nu uitați că eu colaborez la acest video cu Red Manicure, adică cu Laura. Laura este o tipă foarte de treabă în spatele acestui canal și puteți să o urmăriți, are niște modele de unghii foarte reușite. Mi-a plăcut de la început, de când am văzut primul ei video, am zis trebuie neapărat să o cunosc pe fata asta, să văd și eu cine este. Deci dacă vreți să participați, uitați-vă în bara de descrieri, vedeți toate regulile și v-am pupăcit până la următorul tutorial. Ne vedem, ne vedem. E ok? Ok și muchi. Acum e timpul meu de prosteală în fața camerei. Stați așa! Stați așa! Ca să vă arăt și altceva. Ce mi-a mai luat? Deci, iată încă o variantă. Poate vă place aceasta mai mult. Găsiți aceste bentițe la Kaufland.
foarte drăguțe. Așa trebuie într-o parte, cred. Deci dacă nu vreți cu fundița așa, poate vreți cu urechiuțe așa.